Satana a venit la Iov cu ispite, dar nu a putut intra în Iov, ci numai l-a lovit cu lepra din tălpile picioarelor până în creștetul capului. Suferind timp îndelungat, răbdarea lui Iov a slăbit, însă Iov nu s-a despărțit de Dumnezeu cu voința sa. Iov a slăbit cu răbdarea pentru că suferința a fost îndelungată. Dar Satana nu s-a putut lăuda la Dumnezeu că l-a biruit pe Iov, fiindcă credința lui Iov a rămas statornică și era încrezător în ajutorul Domnului. Satana i-a nimicit miile de animale, cei 10 copii, i-a nimicit și trupul lui Iov, dar omul are și suflet, care e mai de preț decât trupul, și diavolul nu i-a câștigat sufletul. În suferință, gândurile lui Iov se schimbă și zicea că era mai bine dacă nu s-ar fi născut sau dacă ar fi fost lepădat de mic. Iov cedează răului la nivelul gândului și vorbește de rău nașterea sa, fiindcă nu cunoștea că el este lauda lui Dumnezeu în ceruri înaintea sfinților îngeri. Aflându-se mult timp în suferință, la nivelul gândului Iov se schimbă și își schimbă vorbirea față de cele întâmplate, dar și față de Dumnezeu. Cu aceste nemulțumiri către Dumnezeu, Iov nu și-a pierdut sufletul, fiindcă el tot timpul îl dorea pe Dumnezeu și dorea să biruiască răul. Iov devenise cârtitor, fiindcă voia starea de la început, dar nu putea birui singur răul, dat de diavol. Biruința o avem numai cu ajutorul Domnului, iar ajutorul lipsea, fiindcă Dumnezeu i-a lăsat pe Satana și pe Iov să se confrunte. Când Iov și-a spus gândurile de nemulțumire față de Dumnezeu, a rămas plăcut lui Dumnezeu și la final Dumnezeu îl vindecă și îl pune în starea de la început, după care plângea când era în suferință. Gândurile lui Iov au zis așa și așa, dar Iov nu avea ură pentru Dumnezeu, ci doar o nemulțumire, fiindcă el se știa curat și nu cunoștea de ce a venit suferința peste el. Dumnezeu a primit răbdarea lui Iov, dar și nemulțumirea lui Iov, pentru că la final l-a lăudat iarăși și l-a binecuvântat mai mult decât la început. I-a dat alți 10 copii, l-a îmbogățit cu mii de animale. Prietenii au venit din nou la Iov ca să-i dea mângâiere, după ce un timp s-au despărțit de el. Dumnezeu vrea ca omul să fie sincer și să-și spună nemulțumirile, dar să rămână supus și iubitor față de Dumnezeu și doritor de mântuire și de sfințenie. Și atunci Dumnezeu nu se depărtează de om, ci îl ajută. Dumnezeu se depărtează numai de omul care, după ce își spune nemulțumirile, cu gândul rău se întoarce la păcatele sale, iar cu faptele le și săvârșește dintr-o răzbunare. Iov își spune nemulțumirile, dar cu fața este îndreptat totdeauna numai spre Dumnezeul iubirii sale. În dialogul cu cei 3 prieteni, Iov își întoarce privirile tot timpul la viața sa și la faptele sale plăcute lui Dumnezeu și face o recapitulare de aducere aminte. În voința omului, în voință stă puterea noastră de a-L urma pe Domnul. Și câtă putere avem în voința noastră, se vede în răbdarea noastră. Când un credincios e în suferință, în gândurile sale se stricoare cele ale diavolului și la Iov aflăm teamă de rău, frică de starea rea a suferinței și apoi blestem. Cum citim în capitolul 3, când zice Iov, gemetele mele sunt pâinea mea și vaetele mele curg ca apa, de ceea ce mă tem, aceea mi se întâmplă și de ceea ce mi-e frică, tocmai de aceea am parte. N-am nici tignă, nici odihnă, nu-mi găsesc nicio pace și zbuciumul mă stăpânește. Diavolul îți aduce frica mai întâi și te stăpânește prin frică la nivelul gândului. Când frica a intrat în Iov, prin gândul omului, Iov avea cugetări greșite. Teama pe care Iov o simțea în timpul ispitei vinea de la diavol, fiindcă îl căuta pe Iov și căuta momentul în care să-l vâneze ca să fie prada lui de război.
Zice Iov, gemetele mele sunt pâinea mea și vaitele mele curg ca apa. Când avem frică la nivelul gândului, suntem stăpâniți de cel rău. Când avem pace, suntem stăpâniți de Domnul Iisus, Domnul păcii. Frica de rău o avea la nivelul gândului și răul a venit și în trup asupra lui Iov din ziua când diavolul a fost lăsat să se atingă de Iov. Aflat în suferință, în gândul lui Iov, nu era numai lumină și biruință asupra răului, ci era și frică și întuneric. Când suferi pentru numele Domnului, nu blestema ziua de naștere. Numai cei care merg în iad își vor blestema ziua în care s-au născut. Iadul este locul de blestem, unde merg blestemații și în foc vor blestema în continuu. Când Iov a fost biruit de gânduri rele, a început să blesteme, fiindcă nu mai avea răbdare în suferință. Să nu avem frică de rău în gând, să nu ținem frica în gând când suntem înconjurați de vrăjmași și diavol sau de oameni răi, de antihriști. Cu gândul să-L căutăm pe Domnul Iisus totdeauna. Ura diavolului pentru omul credincios este mare și, fiindcă omul credincios are protecția Domnului, credinciosul nu cunoaște cât de mare este ura diavolului. Prin ceea ce a suferit dreptul Iov a cunoscut cât de mare e ura diavolului. Iov a cunoscut că diavolul este mânios pe oamenii care iubesc pe Dumnezeu. Iov a cunoscut că diavolul este ucigaș de oameni. A cunoscut că diavolul îmbolnăvește oamenii. Iov a cunoscut că diavolul sărăcește oamenii. Iov a cunoscut că diavolul lucrează împotriva omului ca să nu se mântuiască și să nu ajungă în rai, în locul de unde diavolii au căzut prin răzvrătire. Când credinciosul se bucură numai de binele făcut de Dumnezeu și nu știe de suferință, nu cunoaște răbdarea, nu cunoaște bucuria în suferință și nu are cruce de purtat spre slava Domnului și spre întărirea sa în credință. Dumnezeu l-a bucurat pe Iov cu bogăția dată, cu protecția dată și pentru desăvârșirea sa a lăsat suferința ca să-și facă lucrarea cu el, pentru ca Iov să cunoască răbdarea, dar și bucuria în suferință. Dumnezeu este îndelung răbdător când privește faptele oamenilor necredincioși și dorește ca ei să cunoască pocăința și îndreptarea. Amin.